Avem artiști minunați, Lorena, cei mai frumoși și cei mai talentați și cei mai iubiți de telespectatori. Păi dacă ați spus artiști talentați, dragi telespectatori, doamna Mioara, eu zic să continuăm petrecerea cu doamna Tina Militaru. Sigur că da, este îmbrăcată ca o regină, dragi telespectatori, întotdeauna frumos îmbrăcată. Ne pupăm, nu? Că bine v-am găsit. Pe domnul Toader Lanțucat și apoi, no, trebuie să pup toți invitații. Vă mulțumesc frumos pentru invitație. Trebuie să spun că atunci când sunt acasă te urmăresc, că tu știi că mi-ești foarte dragă, că ne cunoaștem de ceva vreme. Mulțumesc. Și la fel cu vecinii mei, cu prietenii mei, comentăm totdeauna, că așa suntem noi, artiștii, nu suntem atenți acolo la orice. Păi, criticăm, da, măi, ne dăm sfaturi. Dar să vină la tine în emisiune. Sigur aici, că da, la chiar mi-am dorit. Aici unde faceți foarte niște emisiuni extraordinar. Vă aștept și la post, dar acum, dacă tot ne-am adunat aici... Aici îmi place foarte mult, nu știam de această locație la Nuci. Dar atât de frumos este, dragii mei, și nu spun povești, mă știți că eu spun sincer, veniți aici să vedeți cu ochii dumneavoastră. Ei, dacă veniți la Nuci, vă distrați și cu noi astăzi, mai puteți încă să veniți, așa? Vă așteptăm în număr cât mai mare, pentru că are o grădină plină de flori de trandafiri și preparate delicioase, un personal de nota 20 cu felicitări. Dar și muzica este pe măsură. Asta e, sigur. Iar noi astăzi avem muzică pentru toate sufletelele dumneavoastră. Așadar, Tina Militaru e pregătită să vă cânte și să vă încânte chiar acum. Iar noi să jucăm, sigur. Inima mea nu te-o vrea.
dunii mânca norocul. Norocul și dragostea și toată tinerețea, și toată tinerețea mă. Tu de la mândre veneai măi, acasă în zori ajungeai măi. Știam ce-i cu tine, n-aveam nopți și n-aveam zile. Mâine-i cuță, nu știu zău, ce-o fi în sufletul tău, măi, ce-o fi în sufletul.